Pe spațiul amenajat în apropiere de unitatea militară și-au făcut apariția reprezentanții unui circ din capitală, care ne-au spus că sunt obișnuiți deja cu publicul giurgiuvean. În fiecare an, circul lor ajunge în orașul nostru, imediat după ce copiii termină anul școlar. Spectacolul este pregătit de Cătălin Giuliano, acrobat profesionist. Am pregătit ceva special, cred eu că sunt comicii noștri care fac tot spectacolul, o parodie pentru copii și pentru adulți, deci merită. Și după aia avem animale care, sigur, așteaptă toți copiii, dar nu lipsesc. Dresuri de cai, dresuri de ponei, lame, măgăruși, bizon americani, șerpi. Mi-a plăcut orașul anul trecut când am fost și sunt oameni civilizați și chiar vor circ. Primul spectacol a avut loc în această după-amiază la ora 16, iar cel de-al doilea a început la ora 19. Giurgiuvenii mai pot veni la circ și în următoarele două zile. Spectacolul va dura aproape două ore, iar în timpul pauzelor micuții se vor putea fotografia cu animalele dresate, dar și cu cei doi clovni, Richard și Cristiano, care se vor ocupa de întreținerea atmosferei.